Bine ați revenit la Mobilisima.ro, astăzi cu un nou unboxing al lui Asus Zenfone Max Plus, undeva la granița dintre mid-range și battery phone. Un telefon cu cameră duală, după cum ne arată brandingul We Love Photo, derivat oarecum din seria Zenfone 4, lansat pe finalul lui 2017 în Rusia, în prima fază, apoi a ajuns în toată lumea și a ajuns și la noi. Asus Zenfone Max Plus. Este un telefon care a fost printre primele ce aduceau un ecran 18:9 în portofoliul Asus. Are un corp metalic, are o cameră duală în spate și e disponibil pe câteva nuanțe destul de arătoase, auriu, argintiu și negru. Are deblocare facială, are scanner de amprente în spate, dar un unboxing, așa că hai să vedem ce este în cutie. N-am uitat de prețuri, Evomag îl vinde la 1029 de lei, Market Online la 1039 de lei, Sell.ro la 1069 de lei. În cutie avem în căutarea incredibilului user guide, adică manual și garanție, evident. Asus Zenfone Max Plus cu un M1 în coadă, cunoscut și ca ZB570TL, are un cablu de tip USB, mai bine zis micro USB to full USB, nu primim USB Type-C pe acest telefon, un încărcător destul de generos, este un alimentator de 5V, 2A și 10W. Ok. Și aici avem un adaptor USB OTG, de la micro USB la full USB, puteți să atașa un stick dacă vreți, un drive USB, o pereche de căști, arată destul de standard pentru un telefon Asus mid-range, niște dopuri pentru căști și am găsit aici o cheiță metalică care ne permite să accesăm cele 3, da, am zis 3 sloturi de pe telefon. Avem 2 sloturi nano SIM și mai avem și un slot micro SD, o abordare care vă place maxim, am văzut asta în comentariile voastre de pe YouTube. Ok, să vedem ce știe Zenfone Max Plus la nivel de software. Evident o să aibă un Android cu Zen UI aplicat peste și e momentul să vorbim despre specs. Are un ecran de 5,7 inch cu un screen to body ratio de 80%, rezoluție de 2160 pe 1080 de pixeli, de asemenea panoul este Retin 2,5D și are muchi destul de înguste. Scannerul de amprente este în spate, talia este de 8,8 mm, greutatea este un rezonabil 160 de grame. Ca procesor avem un MediaTek MT6750T. Pe planetă telefonul se găsește cu 2, 3 sau 4 GB de RAM, noi avem varianta cu 3 GB de RAM, iar ca stocare se găsește cu 16, 32 sau 64 de GB. Noi îl avem varianta cu 32 GB de stocare. Mă aștept să fie și un slot micro SD la pachet, de fapt am și zis asta mai devreme, 3 sloturi era cam clar. Avem o baterie destul de generoasă, 4130 de mAh, prezic un comportament de battery phone și are și încărcare rapidă, apropo. Ce avem noi aici ca software este Android Nougat cu Zen UI 4.0 aplicat peste. De la 4.0 încolo au început să renunțe cei de la Asus foarte mult la bloatware, au scăpat de multe aplicații, a început să se miște mai bine, au început să ofere update-uri mai des, deci nu mai de bine. LTE de categoria 4 aici, cameră duală în spate și cum termin cu setup-ul o să vă arăt. Apropo, pe lângă scanner de amprente avem și recunoaștere facială, important de menționat. Ok, tot felul de bonusuri, conturi, 100 de giga și altele de gen. Interfață colorată, cu niște iconuri destul de minimaliste și abstracte. Hai să vedem cum stăm la cameră. Camera duală include un senzor de 16 megapixeli cu deschidere f2.0 și unul de 8 megapixeli cu obiectiv wide angle la 120 de grade. Blitz LED lângă ele, iar în față o cameră de 8 megapixeli, deși în anumite părți pe glob este și o variantă cu 16 megapixeli și în față. Radio FM, microfon dual și are și Face Unlock, după cum am zis mai devreme, plus tipic pentru un Zenfone, foarte multe opțiuni de personalizare la nivel de temă, widget-uri, home screen, wallpaper, ca să nu mai zic de cât de mult puteți umbla la iconuri, așa cum se vede aici. Ca de obicei, în majoritatea unboxing-urilor facem un scurt periplu în interfața camerei. Din ce văd, seamănă mult cu ce am primit pe Zenfone 4-uri. Alternăm între camera standard și cea wide angle. Cea wide angle prinde foarte multe detalii de jur împrejur. Să vedem cum stăm cu opțiunile. Avem Super Resolution, adică o fotografie de 60 de megapixeli, panorama, Pro, GIF și timelapse, iar în modul Pro putem să umblăm la expunere, balanț de alb, ISO, shutter, focalizare și să resetăm absolut tot. Ok, cam acestea ar fi opțiunile pe acest terminal.
o presimțire bună legată și de baterie și de cameră. Rămâne să testăm toate aceste aspecte. El este Asus Zenfone Max Plus M1, cunoscut și sub numele de cod ZB570TL. Gravitează în jurul la 1029-1039 de lei. Eu zic că e doar o chestiune de timp până o să ajungă la un 999 de lei dacă mai trece o lună sau două. Iar dacă este cu adevărat un battery phone, cum am eu impresia că va fi, o să fie o achiziție foarte interesantă pentru oamenii care vor un telefon longeviv la foto, gaming, playback video și altele de gen. Cam atât la Mobilissimo, am scos Zenfone Max Plus-ul din cutie de la Asus și revenim cu review. La revedere!